Bună seara, doamnelor și domnilor! Acum vreau să vă prezint un fel de antenă care produce energie electrică. Dar ce să mai, haideți să trecem direct la treabă, că nu vreau să se afle ce și cum și în ce fel. Uitați, acum vă arăt antena. Uitați-o, aceasta fiind antena, care are în ea un magnet și o simplă antenă radio, iar aici fiind firul. Uitați-l, un simplu condensator. Așa. Și acum vine exact direct în casă. Aici, în verantă, la care o să vă arăt acum cum funcționează. Așa. Deci are exact. Îmi pare rău că nu are cine să mă ajute să filmez, că soția mea nu este acasă. Dar are 2,50, 2,60, uitați. Însă ceea ce îmi pare rău este că nu pot să aprind decât un simplu LED, atât. Uitați. Așa. Și acum să vă arăt și LED-ul care îl pot aprinde cu această antenă.